Astăzi, în sâmbătă luminată, înalt preasfințitul părinte Andrei, mitropolitul Clujului, Maramureșului și Sălajului, s-a aflat în mijlocul credincioșilor din localitatea Finișel, județul Cluj. Ierarhul a sfințit cu acest prilej biserica Adormirea Maicii Domnului, după aproape 20 de ani de la punerea pietrei de temelie. La eveniment au participat numeroși localnici, fii ai satului și oficialități locale. Se sfințește biserica aceasta cu hramul Adormirea Maicii Domnului, prin stropire cu apă sfințită și prin ungere cu Sfântul și Marele Mir. În numele Tatălui, amin, și al Fiului, amin, și al Sfântului Duh, amin. După târnosirea altarului și sfințirea picturii, înalt preasfințitul părinte mitropolit Andrei a săvârșit Sfânta Liturghie pe un podium special amenajat în fața locașului de cult. După citirea pericopei evanghelice, ierarhul a explicat de ce numim săptămâna aceasta Săptămâna Luminată. În primele veacuri creștine, în sâmbăta Paștilor, erau botezați catehumenii, păgânii care se încreștinau. Pregătiți tot postul, erau botezați în sâmbăta Paștilor. De ce? Ca să participe la bucuria sărbătorii și... După ce se botezau, erau îmbrăcați în haine albe, în cămăși albe, deși din pricina lor s-a numit această săptămână Săptămâna Luminată, pentru că era luminată de hainele celor ce au primit creștinismul. Acum, lumina acestei sărbători pătrunde și în sufletele noastre și n-ar trebui să o pierdem niciodată, ca tot timpul să fie Săptămâna Luminată. În cadrul Sfintei Liturghii, diaconul Ionuț Chira, pedagog la Seminarul Teologic Ortodox din Cluj-Napoca, a fost hirotonit preot pe seama capelei seminarului. La momentul chinonicului, interpreta de muzică populară Simona Bădulescu, precum și un grup de elevi de la școala gimnazială din Finișel, au interpretat mai multe pricesne pascale. Iar el dacă n-ar fi venit, Hristos a înviat, Hristos a înviat, lumea nu s-ar fi mântuit, adevărat a înviat. Pentru întreaga activitate desfășurată în parohie, înalt preasfințitul părinte mitropolit Andrei l-a hirotesit iconom pe actualul paroh, părintele Nicolae Sănițariu. De asemenea, părintele Ioan Popa, fostul paroh, care este și unul dintre ctitori, a primit ordinul Mihai Vodă. Distincții și diplome de cinstire au primit și cei care au ajutat la ridicarea Sfântului Locaș, precum și Consiliul și Comitetul Parohial. Părintele Grigore Sabou n-a apucat să-și vadă ctitoria dusă la bun final. L-a luat Dumnezeu acolo sus în ceruri, dar a închinat această biserică, cea pe care cu atâta evlavie a slujit-o Maicii Domnului. În memoria colectivă, în alta sfinția voastră, a oamenilor de aici a rămas cu un preot de foc, un preot de vocație, un preot bun. Lui a urmat părintele Popa Ioan, care a dus mai departe aceste lucrări. Iată, domnul pictor bisericesc Bătăiosu a făcut o pictură frumoasă în biserica aceasta, sub directa îndrumare a părintelui Popa, care a slujit aici. Din 2013, fâiile acestei parohii, iată, le-a luat părintele Nicolae. Părintele Nicolae este tânăr, dar este un tânăr bătrân, în sensul în care are înțelepciune și discernământ, mare virtute. Am încercat să punem la punct și biserica veche și de aceasta am prelungit sfințirea, pentru că era nevoie să nu uităm de biserica de unde am pornit și să putem să sfințim cu conștiința luminată noua biserică. Așa că am amânat până acum sfințirea ca să fie toate lucrurile puse bine la punct, oamenii adunați în jurul potirului și în jurul bisericii noi și astăzi în sfârșit ne-am vrenicit Dumnezeu să avem această bucurie. După Sfânta Liturghie la Căminul Cultural din sat, trupa de teatru Scara, formată din copii din satul Finișel, au pus în scenă piesa Din vina zburătorului, care are ca temă centrală satul românesc.